Bă, e undeva pe la ora 11 seara, ceva de genul, și alături de amicul meu dinamovist am decis să facem primul tier list cu poveștitori din România. Nu cred că mai există pe YouTube românesc, cel puțin. Și vreau să vă spun direct, copii, atenție, acest crim este strict părerea noastră, nu avem nimic cu creatorii respectivi, doar ne spunem părerea scurt și la obiect, dacă pot spune asta. Ce zici, Dinamo? Ce să zic, Dinamo? De început, hai, salutare tuturor dinamoviștilor celor urmăresc pe Alec Dinu și hai să începem. Viața cu Bercică. Ce părere ai despre el? Ca povestitor e ok, adică are vibe-ul la punct ca în oricare episod l-ar face el de gaming. Păi da, uite, aici nu săpai. Unde nu săpași? Aici nu săpai. Dar așa, pentru animații și pentru ce povestitor ar fi, e la ok, după mine. Bă, da, nu zic, eu văd mai mult pe zona aia de gaming. Ia uite, alta! Dă-te bă morți! Doar că consider că Bercică s-a apucat de povești, acum poate e părerea greșită, dar este părerea mea în momentul de față. Consider că s-a apucat așa că era pe val, dacă pot să spun. Ce bine, cel puțin în 2021 a fost valul ăla, care au venit mai mulți povestitori, de exemplu Deep. Eventually. Sincer, ok sau știe ce face, dar mai mult spre ok. Până la ok. Lumea lui Dedo, lumea lui Dedo, n-ai ce să zici, merită. Ori foarte bună, o legendă chiar, că e de ceva timp pe YouTube. Adică știe cum să povestească felul lor Caterin, că n-ai ce să zici. Bă, și mie îmi plăceau foarte mult videoclipurile lor. De mic mă uitam la ei și nu sunt așa OG cum ar fi alții, ca Jimmy, dar nu, e cam... Nu, din câte știu și Jimmy și lumea lui Dedo sunt din 2018, dar n-are atât de multă relevanță. În fine, oricum, Dedo top, mai ales videoclipul ăla cu Metin și CS. Și acum pentru toți bulangii ăștia care se crezi jucători, dar vă ghiorți mățele de foame. Pe da, pe dacă îți place Metinul. Păi nu, de și restul videoclipurilor cu școala, cu... Da, eu zic că foarte bun se potrivește. Deep. Cel mai bine. Da, de vorbă cu Deep. Mai ține minte careva scandalul acela? Zic ce părere ai despre Deep. Eu nu. Pe Deep l-aș pune la... Știi ce face, doar că tot cu Metinul. O țin în top pe Metin. Pe da, că îți place Metinul cu aia. Păi... Că, cred că dacă ar fi făcut și Jimmy o poveste cu Metin, cred că face grad special de metinist, sau nu știu. Exact, puneam acolo la Legendă Plus, direct. Bă, Deep clar știe ce face, păcat că nu postează atât de des, adică știe cum să editeze, clar că are niște efecte super mișto pe video. Are Caterinca aia blană, că cel puțin, bă, la început când a apărut și mi-a apărut la recomandate, bă, mă căca pe mine de râs, sincer. Doar că, el nu se axează atât de mult pe YouTube în momentul de față, chiar dacă parcă pe Instagram a zis că ar putea să fie o sursă de venit YouTube-ul, dar, mai mult se concentrează pe viața lui personală, dacă pot spune asta. Deci, știi ce face, eu zic că se potrivește destul de ok. Păi, degeaba. Ce să mai zici? Scenariile top plus, n-ai ce să le ceri la fiecare episod de la ei. Eu zic să-i treci direct la legendă, că nu există cuvinte cu aia. N-ai cum cu ei. Eventually. Dacă stăm să analizăm, decât doi degeaba și un gurbulan ce fac animații pe bune. Flow versus Dia ăștia. Ești pune direct la un... Nu, așa e prea cringe, un creepypasta sau ce făceau ei în clipul ăla de copii. Da, pe sunt în mare parte povești de la abonați, povești așa de viață, de astea. Adică nu pot să zic că nu m-am uitat, că aș mânca căcat și n-am chef să mănânc căcat la ora asta. Dar aș pune maxim la ok, maxim. Deci dacă faci media, iese, nu m-aș uita. Prefer să mă uit la comentarii de pe TP, să mă uit la ei, sincer. Eventually. La povești cu zi. Ce să zic de Jimmy? A fost primul povestitor la care m-am uitat. Mi-au plăcut poveștile lui și în rest, calitate și sunet sau orice ar implica legat de poveștile astea, e și bine.
Bă, nu zic că Jimmy nu este printre cei mai buni. Chiar este cel mai bun, nu zic, dar asta nu înseamnă neapărat că mai este preferatul meu în momentul de față. Gen, mi se pare o diferență enormă dintre Jimmy-ul din 2018 și cel din 2022. Adică doar dacă tu uiți la felul lui cum povestește cu aia o diferență. Cel puțin, bă, dacă Jimmy povestea cum povestește în 2018 și acum o să vină unul din comentarii că, bă, cu timpul mai trece și se mai schimbă oamenii. Nu zic doar că, bă, nu poți să-l compari pe Jimmy din 2018 versus Jimmy din 2022 la felul cum povestește, nu știu. Înainte să plimba cu vaca și acum e și mare YouTuber. Lasă-mă cu aia, fără Caterinca acum, că nu-i momentul, sincer, că la Jimmy, că vine lumea și după zice, ia uite, ești o ploșniță. Îl copiezi pe Jimmy, ne simt Alec din ăsta copiator. Da, ce dracu să zic, faci niște povești cu cerceluși și gata. Ploșnița numărul 1. Cercelușii fanul lui Jimmy, mi zice tu. Ungurul bulan. Copșilu. Bă, ungurul bulan. Cerceluș, copșilu. Că nu știi cine e Cerceluș, uite-te pe canal. La noi. Bă, ungurul bulan. Într-un fel cam ceea ce face și de degeaba, adică panoramă și îmi place. Caterinca aia. M-am uitat. Bă, animațiile, munca din spate nu mai se pune problema top. E top plus. După înainte mă uitam la roboți și după ce m-am oprit de uitat la roboți am început să mă uit la un bulan. Și ele e o legendă pe YouTube românesc. Gabon e ăsta? Viața lui Gabon? Da, viața lui Gabon, da. Lui Gabon, golf. S-a stricat golful. Aici, sincer, l-aș pune la mai e și moldovean. Mai e exact, mai e și... N-am nimic acum. Ai zis că e moldovean? N-am nimic acum, ca să știi să nu ne jurați. Nu, dar azi știi că Putin. Pune la ok, lumea, nu vă speriați, nu suntem rasiști. Bă, parcă-ți plăcea mult de Gabone. Gabone e sufletul meu. Adică mă trezesc de dimineață și nici nu mă mai spăl pe față, că mai întâi mă uit la videoclipurile lui. Bun, având în vedere că acest Dinamovic nu o să fie serios în părerea lui, că am menționat eu cuvântul moldovean, o să fiu eu. Bă, Gabone, clar știe ce face, e un tip destul de chill la locul lui. Parcă a fost implicat în scandalul ăla cu ploșnițele, nu mai țin minte sigur exact. Dar știu că omul și-a văzut efecte de poște lui, de treaba lui, ceea ce mi-a plăcut, sincer. Știe cum să povestească, s-a învățat omul, face asta cam de vreo 2 ani. N-a ce să zic. Gabone chiar merită, știe ce face spre foarte bun. Da, din păcate nu-l primește că este moldovean. E moldovean, bro. De ce? Pe scurt, urăsc moldoveni. Un pic, asta o cenzurezi. Cine este? 4 nebuni. 4 nebuni. Stai să mă gândesc. Cine erau ăștia mai exact? Ce povești au făcut? Poveștile alea cu păcănele și cu pescuitul. Tipul, din câte știu, decât unul în care povestește pe canal sau 4, cred că decât unul. În fine, n-are relevanță atât de mult. Bă, eu l-aș trece la ok. Adică calitate ok. Clipurile sunt... Bă, totul la el e ok. Și scenariu și calitatea video-audio. Nu pot să adaug neapărat mai multe laude sau ceva să-i zic de rău. Nu, e ok tipul. Adică are povești... Sincer, mai râdeam la poveștile cu păcănele din când în când. În fine. Aventurile lui Nick. Ăsta băi, Nick, să nu mă gura. Bă, mă gura. Vezi că te scădem până top, doar că nu i-ai dat mă gura încă. Aprob. Exact. Te pune direct la numai și ta până nu te-ai mă gura. Nu, vă, o să-ți uite la clipul ăsta. Cine? Nick. Bravo. O să se uite. O să-i trimit link. Se mai întâmplă. Să dea like dacă nu le place Caterinca mea. Bă, acum pe bun, ce părere ai despre Nick? Mi-ai spus că te-ai uitat la câteva. M-am uitat la câteva episoade. El cred că avea aia cu profa de franceză și cu farsa la telefon. Și mă mai gândesc, cred că bați ascunse sau nu mai știu sigur. Bă, știam că ceea ce face el, face ca mine așa de pe telefon. Bine, de ultima perioadă a început să facă poveștile de pe laptop, dar în principiu parcă le făcea de pe telefon. Și eu zic că e de apreciat asta.
Exact, Cred. știi ce faci direct acolo, top, plus. Bă, adică mai are momente amuzante, mai fac și o mișto să-mi dea și mie măgura aia. Că e foame la băiata de găție. Ești așa. Da, n-am mai mâncat de 5 zile. Întâmplările lui Dani, cum ar zice unii, copia fidelă a lui Jimmy. Bine, dacă este să ne luăm așa, cu toții suntem copia fidelă a lui Jimmy. Dă-mă copia fidelă, că este niște ploșnițe. Pe Dani îl știu. Adică știu că din 2020 mi-a apărut prin feed. Avea vreo 30 de abonați, nici atâta. Și știi ce am făcut eu? Era mare, dar e fără conținut să ai 30 de abonați. Bă, acum are 19.000, ca să știi. Deci n-am depășit. Te-am umilit? Bă, n-am umilit. Bă, am zis, bă, îmi place ceea ce face și am zis, bă, să-l pun pe comunitate și am adus vreo 20-30 de abonați, ceva de genul. Și adică... promovarea ta te-a luat și ți-a dat umilință. Nu. A prins mai mult anul ăsta. I-am mai pus și poveștile pe TikTok, de asta mi-a crescut. Gen, i-am lăsat acolo canalul pe TikTok-ul respectiv, whatever. Și a făcut vreo 2-3.000 de abonați în plus, că am postat poveștile alea pe TikTok. În caz că nu mă știți pe TikTok, dați-mi follow, că astfel mă omor. E sugrumă pe videoclipul ăsta, nu dai banii aia ce mi-ai promis. Are să-mi dea pe el 5.000 de euro de vreo 3 luni de zile. Eventually. Ne lungim cu vorba prea mult. Slab direct. L-aș pune direct la Dinamovist, dar nu merită acela. De ce? Nu mă lași până la ok, glumesc. Ce Seamănă cu tine așa negricios, așa cărbunar. Negru, tu și cu el negru de spărare. Vreau și până știe ce face. Deci știe ce face. El face tot conținutul, e mult mai mișto de 1000 de ori ca mine. Ești prost, el face și de pe PC. Clipurile în pula mea. Deci el își permite calculatorul, e mai pe buget. Master. Bă, și-a dat foarte multe clipuri pe privat. Asta pot să zic, avea mai multe povești. Dau plășnițele în gât. Nu de asta. Nu știu, parcă nu i-a mai făcut lui poveștile, acum nu mai postează că cicare bacul. Dar așa dacă ești să luăm după calitatea videoclipurilor, bă, e foarte bună calitatea videoclipurilor și audio. Unde nu mai îmi dă cringe la anumite momente din poveste, nu pot să mănânc căcat. Ce să zic, e tot uit numele ăla ăsta. L-aș pune la ok. Master. Dracu știe. Acum mi-ai zis și 3 secunde, nu mai știu. Cine? Ștefuța, nu m-aș uita la astea, nu să mă bați. De ce, mă? Nu vedeți, stă cu gura deschisă, să intri ceva în gură. Bă, pare rău dacă jurați pe cineva să nu jurați pe Dinamovist, o să am pe mine. Bă, stai bă din gură Dinamovist. Bă, dacă este să o luăm așa, bă, Ștefuț, îmi place numele lui, că înainte a chemat poveștile Ștefan, Ștefuț. Ar merge la știe ce face, doar că omul meu postează din an în Paște. Asta e toată faza. Păi cam atunci prinde internet, că și postează prin fibră direct din China. Coai. Mai așa ai zis. Hai mă, pune la ok și să încheiem discuția asta. Să iau un prosop să-și tare pe viață și revin. Vreau și pus la știe ce face sau bine, înspre foarte ce bun. faci, mă. Da, să nu mai plângi. Ce ai făcut viața mea? Hai, povești de 2 lei. Povești de 2 lei. Cam atât am și eu în buzunarul de 2 lei. Bă, încearcă-mă măcar la ultimii 3 să fii serios și lasă panaramul. Okay. Te rog eu. Seriozitatea maximă. Când te văd așa mai cu capul. Ce să zic, frate, povești de 2 lei? Are calitate bună, sunet la fel. De videoclipuri cât de cât interesante. Sincer, bă, se apropie de nivelul lui Jimmy. Pot să spun că este pe flatul ăla. Îmi place animațiile, îmi place, nu bobul ăsta de urește la YouTube. Zici că e șoarece și extraterestru combinat. Zici că e vampirul Dracula. Ești direct Dracula după ce iasă din mormânt. Ce? Bă, vedeți și voi oameni buni să înjurați la comentarii, să-i luați toată familia și... Bun, acum să-mi spun și o părere despre povești de 2 lei. Bă, Gigi, ca așa-l cheamă pe el. Bă, omul
e mai mult decât știe ce face. Chiar e foarte bună, anul ăsta a crescut extrem de mult. A avut și povești acum 2 ani în care le-a postat pe canalul ăsta, că e o mică poveste cu canalul lui vechi. N-are sens să ți-o spun acum. Cei drept a avut un boost extrem de mult și de la scandalul la ploșnițele. Bă, da, cum ai zis și tu, are calitate video, audio, poveștile sunt foarte interesante. Da, chiar e ce trebuie. Un fel de povești. Un fel de povești. Bă, eu aș pune maxim la ok. Adică, poveștile lui sunt ok. Nu îmi lasă neapărat un feeling, dacă pot să spun așa, special la final. Da, așa, mai lejer, că nu te-ai uitat și vrei să zici cu frumosul. Bă, da, încerc să zic și cu frumos, nu zic, că bă, eu nu vreau să fiu rău cu ei, chiar dacă probabil o parte din ei nu o să vadă că prietenii tăi comunitari. Nici și dacă Da. nu vedem, vorbești așa cu youtuberii, să vorbești frumos. Așa legi prieteni. Da, frate. Începem. Alec Dinu, zis, Cerceluș, care e fără înghețată din Kaufland sau din Lidl. Nu, din Mega Image. Din Mega Image. Să iei faptul că editezi și înregistrezi de pe telefon, zâna mea. Te rog frumos. Moare săracul, telefonul are 150 de grade. Fierb vișli pe telefonul ăla. Cerceluș, pe lângă că e dinamovist, are cea mai bună calitate posibilă. Adică eu mă uit la fiecare videoclip cu Cerceluș. Alec Dinu. Pe mie îmi spui, frate. Că Cerceluș a făcut... s-a jucat așa cu Bianca. Mi-a plăcut povestea aia cel mai mult. Bă, zi pe bune acum, fără Caterinca, fără vrăjeală. Păi Dacă bun, nu mai puneți așa pe mine. Și unde mai pune așa? la Pochin spre știe ce face, adică ești încă mic pe YouTube, nu poți să zici că ai. Și videole scurte și puține. Da, știu cu aia că sunt puține, adică la mea clar mai multe de învățat. Poștii cu Cerceluș, bineînțeles că sunt inventate, că de câte ori s-a Cerceluș, aia trebuie să cenzuri la editare. N-am atâtea povești pe canal din viața mea. Cerceluș era un băiat șmecheruț. Așa cum Da, dacă șmecheros dacă cauți pe Google Cerceluș, realizezi că e o plantă. Și eu știi de ce am ales numele ăsta? că... Că eu căutam așa un nume așa, ca să pare așa de țigănuș, dacă pot să spun Păi așa asta mai zic că e șmecheruț. Ăla. De ce am zis eu șmecheruț? Că știam așa că e spre negricesc, așa, negru. Așa eu nu ești mai- tu în viața reală. Adică dacă Da, hai că da. Dacă ieși afară și închizi ochii, te-ai teleportație, ai dat să veni și nu te mai vezi. Bă, eu sincer nu m-aș pune la știi ce face, m-aș pune maxim la ok, că unele povești sunt ok, având în vedere că sunt editate și înregistrate de pe telefon, să se țină cont de asta. I-au furat Dar- bomboanele lui Cerceluș de Halloween. Aolea, ce părea mă ești. Doar că Săracul Cerceluș. A rămas fără bomboane. a rămas fără bomboane. Bă, Nic, dă-i mă gura în rasa ta. Mare ce mânca. Aoleu. Mai, așa, mai bully, mai rău, dar să-i trezesc așa la realitate. Schimbați, bă, conținutul și faceți ceva mai lejer, mai cald. Adică tu vorbești serios acum sau încă nu știi? Vorbesc serios. Nu sunt eu mare povestitor că în afară de povești la beții și lucruri handicapate ce se întâmplă la mine în oraș și le pățesc, că am stat jumătate de oră, cum s-ar zice, m-a oprit pe o femeie pe stradă care avea ăsta schizofrenie sau ceva și ea vedea pe jos pisici și erau frunți și chestii de genul. Contentul vostru e de căcat. Bă, da, aoleu, ce panorama ești. Ferească, mă sfânt. Cenzurezi tot dacă te superi. Nu uitați să-mi dați follow pe Instagram. Vă las dinamovistul meu preferat, Instagramul meu, în descrierea videoclipului. Da, mai trebuie să las la. Altfel mă duc în pungi triangul la gât. M-am silucit și nu cred că vreți treaba asta. Noapte bună. Altele n-am mai fost și... Hai, noroc!